Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarea săptămână, din momentul în care vizionezi acest videoclip. Și o să vedem. Avem numărul 1, piatra roz, numărul 2, piatra verde și numărul 3, piatra albastră. O să vă rog să alegeți intuitiv și ne vedem la numerele alese de voi. Puteți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru altă persoană, fix cum simțiți, așa procedați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales numărul 1, piatra roz. Haideți să vedem ce mesaje avem pentru voi în următoarea săptămână. Ce vi se transmite? Wow! Pentru voi văd aici o veste de pace, o veste bună, un moment eliberator, un nou început plin cu iubire. Poate să fie vorba și de o nouă persoană pe care o cunoști, o nouă persoană care te liniștește. De asemenea, văd că pentru unii dintre voi sunteți într-o perioadă în care aveți o intuiție foarte mare și ar trebui să o ascultați. Văd aici o veste bună sau o veste de pace care apare în legătură cu un bărbat din viața voastră. Hai să vedem, dragilor, despre ce este vorba. Poate să apară o nouă persoană pentru doamne și domnișoare. Foarte frumos. Arcana majoră, lumea. Tu aici te eliberezi dintr-o situație. Închei o karmă. Poți să primești o veste bună care te ajută să te înalți, care te ajută să închei o karmă, să închei o perioadă stresantă pentru tine. De asemenea, văd o veste bună care poate să apară din străinătate sau o veste care ține de internet. Pur și simplu se încheie ceva pentru tine. Simți că lumea este a ta. Te vei simți liniștit, eliberat. Văd aici că urmează să studiezi ceva în următoarele zile. Pentru alții e vorba de un examen pe care îl aveți sau o muncă în echipă pe care o faceți, o întâlnire cu niște prieteni, dar este într-un alt loc sau este într-un alt mod această întâlnire. Pentru alții dintre voi simt foarte intens să transmit că cei care vă aflați într-o relație de triunghi amoros, să știți că aceasta se încheie, adică lucrurile se finalizează. În sfârșit se face dreptate. Aveți acea discuție clarificatoare. Și văd un succes, o bucurie foarte mare pentru tine. Îți oficializezi o relație sau pur și simplu ai parte de o bucurie la locul de muncă. O bucurie care ține de niște colegi de-ai tăi. Și uite, în sfârșit cineva pleacă și în sfârșit te eliberezi. Văd foarte multă înțelepciune și văd faptul că în sfârșit lucrurile se așează într-un mod mult mai bun pentru tine. Hai să clarificăm puțin, să vedem ce este cu acest nou început. Bun, acest nou început, uite, vine în urma unei discuții pe care o ai cu o persoană dragă ție. Poate chiar cunoști o nouă persoană pe internet sau în urma unui drum pe care tu îl faci. 8 de bâte înseamnă și succes, să știi. Hai să vedem lumea. Wow! Se încheie ceva karmic, clar. E vorba de ceva vechi. Aici poți avea legătură cu o rudă sau cu o persoană foarte dragă sufletului tău. Și uite, e vorba de un nou început.
poate chiar o nouă persoană, așa cum am spus, pe care o poți cunoaște, un nou loc de muncă, o veste foarte bună care apare, mai văd aici. E clar, deci tu aici ai legătură cu un suflet pereche. Da? Este o persoană cu care tu rezonezi foarte bine. Ești suflet în suflet cu acest om. Vrei să vindești ceva, lucrezi la ceva. Și iarăși apare cartea de final. Reușești să vindești ceva, reușești să faci ceva important. Wow! Și uite, succesul pentru tine, această bucurie vine din partea unui grup de oameni sau vine din partea familiei. În sfârșit, iei acea decizie pentru casă, pentru sufletul tău. Se clarifică o situație legată de bani pentru alții dintre voi. Și asta e foarte important. Și uite, o bucurie foarte mare văd aici. Pentru că, așa cum spuneam, reușești să te eliberezi dintr-o problemă. Haideți să vedem și zodiile implicate. Și avem Rac, Scorpion, Pești, Gemeni, Balanță, Vărsător, Leu și Taur. Dragilor, vă mulțumesc pentru atenție, nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și să ne revedem cu bine la încă un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem ce urmează în următoarea săptămână din momentul în care vizionezi acest videoclip. Ce urmează în viața ta? Fie că e dragoste, fie că e carieră. Hai să vedem. Fie că ai ales acest număr pentru o altă persoană. Să vedem ce urmează. Bun, văd o persoană care face pace cu trecutul. Aici văd o supărare pe care o ai de ceva timp și pe care vrei să o închei. Îți înveți lecția. Pur și simplu vrei să închizi ceva ce te deranjează de mult timp. De asemenea, văd aici o situație în care tu te uiți doar spre partea negativă, te uiți doar spre acele pahare care s-au spart, care s-au stricat și poate e cazul să vezi și ceea ce ai în jurul tău. Văd o problemă, da? O problemă care ține ori de o altă femeie, de o rivală. Pentru unii poate să fie vorba de faptul că în sfârșit aveți curajul să vă spuneți nemulțumirile și asta vă ajută enorm, enorm de mult. Wow, îndrăgostiții! Aici văd o perioadă în care ai parte de multă pasiune, ai parte de multă voie bună, o înțelegere pe care o faci cu o persoană foarte dragă ție, dar văd aici o puternică legătură cu un suflet pereche pentru sufletul tău. Poți experimenta ceva extrem de intens, văd clar o bucurie, dar într-un mod diferit. Simți că trăiești intens, simți că trăiești intens. Și uite, văd aici că hotărăști să abandonezi ceva, să lași ceva în urmă. Vrei să sacrifici ceva. Poate chiar cineva din jurul tău renunță la un anumit comportament. O schimbare benefică, e ca și cum în sfârșit se lasă trecutul în urmă. Văd o apăsare mare pentru o persoană. Pentru cei care ați întrebat de muncă și de bani, să știți că aici văd o săptămână în care voi lucrați mult sau o săptămână în care se pune foarte multă presiune pe voi. Împăratul.
Aici e clar că, uite, îți vin niște bani sau reușești să rezolvi ceva ce ține de zona autorităților. Reușești să-ți găsești acel echilibru financiar, reușești să faci ca lucrurile să funcționeze și văd un nou început pentru tine. O propunere care ți se face. Dacă e vorba de o relație, aici este clar faptul că se hotărăște ceva. Cei care sunteți singuri, începeți iar, vă gândiți la trecut, mai analizați, vi se face dor de o anumită persoană, dar până la urmă hotărâți să lăsați ceva în urmă și hotărâți să investiți mult mai mult în voi. Și da, pentru persoanele singure sunt șanse să apară o nouă persoană, dar cumva la locul de muncă sau pe zona voastră profesională, pe acolo puteți să cunoașteți pe cineva. Hai să vedem, dragilor, mai departe. Hai să vedem ce se închide sau ce e aici în trecut. E clar, e vorba de un blocaj, da? E o situație care a creat tensiuni în această relație sau la locul de muncă. Nu ai putut să îți exteriorizezi creativitatea, nu ai putut să-ți pui ideile în practică. Poate e ceva ce ține de un blocaj, iarăși pe zona aceasta a distracției, a relaxării. Se ia o decizie aici în legătură cu banii și văd că cineva începe să vadă lucrurile altfel. Poate, așa cum am spus, nu te simți apreciat pe zona profesională sau nu găsești un loc de muncă. Însă, în această săptămână îți vine o idee genială în legătură cu o pasiune pe care o ai tu și din care poți face bani. Totuși, văd aici că cineva renunță, văd o persoană supărată. Ceva se încheie, să știți. Apare o transformare mare. E o supărare la locul de muncă, o supărare poate în viața privată, pentru că tocmai cineva renunță. Am mai cerut o carte și au ieșit două. Deci e clar aici vorba de faptul că în sfârșit se decide, în sfârșit se clarifică o situație într-un mod oficial. Atenție! Împăratul, ultima carte, văd aici o persoană foarte sigură pe ea, o persoană care ia atitudine, vă spuneam. Și da, e vorba de o stabilitate mai mare. E un suflet pereche, e vorba de ceva stabil pentru casa ta, pentru finanțele tale, deci pentru bani, pentru cuplu. Cei singuri, vedeți că aveți ocazia să întâlniți o persoană, un suflet pereche care să vă ajute foarte mult în ceea ce faceți. Parcă, nu știu, aflați un secret de a face bani sau vi se oferă o șansă fantastică. Hai să vedem și zodiile implicate. Și avem zodia Leu, Pești, Gemeni, Berbec, Scorpion, Rac, Taur, Capricorn, Fecioară și cam atât. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul, apăsați și butonul de like și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra albastră. Haideți să vedem ce mesaje avem aici pentru voi, pentru următoarea săptămână. Wow! Pentru voi se anunță schimbări foarte mari. Reușiți să ieșiți dintr-un blocaj. Lucrurile încep să meargă într-o anumită direcție. Văd că ceva se încheie, ceva se închide și de asemenea văd că e ceva foarte stabil ce urmează să înceapă. E vorba de o perioadă de abundență. Dar e vorba și de reacția unei femei, o reacție neașteptată care schimbă multe lucruri. Ai parte de o bucurie foarte mare în următoarea săptămână.
Această schimbare ține de familia ta, de casa ta, de locul de muncă, pentru că văd aici o bucurie enormă pentru tine. Urmează niște schimbări mari, urmează o surpriză foarte mare care ți se pregătește. Bun. Urmează să studiezi ceva sau să ai un examen pentru unii dintre voi. Dacă e vorba de o relație, văd aici că începeți să studiați serios ideea aceasta de a menține armonia în familie, în cuplu. Începeți să vă informați cum anume ați putea să vă mutați împreună sau să faceți ca relația să funcționeze într-un alt mod. Alții dintre voi văd că studiați noi oportunități de a face bani. Faci un drum scurt care te ajută. De asemenea, văd că reușești să găsești niște soluții foarte bune. Poate chiar te pregătești pentru o petrecere, pentru o nuntă. Văd o legătură foarte puternică pe care o ai cu persoane mai tinere. E ca și cum norocul este aici pentru tine. Hai să vedem ce ți aduce roata destinului. Wow! Această schimbare are legătură cu un bărbat din viața ta, foarte energic, bun, un bărbat care glumește, care râde, care face sport, poate să fie și o persoană căreia îi place foarte mult să trăiască viața din plin, o persoană aventurieră, sau pentru alții poate să fie vorba de o afacere care începe să meargă într-o anumită direcție. Și uite, se încheie o perioadă tensionată, o perioadă de sacrificiu. O veste bună în legătură cu un copil sau cu o persoană mai tânără. Niște vești de pace care apar din familia ta, mai văd aici, dar și multă pasiune. Poți avea câteva zile plăcute alături de partenerul tău, zile însorite, cu multă pasiune, cu multă poftă de viață, văd aici, dar și cu discuții total neașteptate, discuții care te ajută să pleci, să te eliberezi. Foarte frumos. Aici văd clar faptul că ceea ce tu începi în această săptămână, să știi că va dura pe un termen lung și foarte lung. Aici clar reușești să rezolvi anumite probleme. Studiezi ceva ce ține de internet, de străinătate, de o pasiune pe care o ai, dar și un plan foarte bine stabilit cu un suflet pereche. Dragii mei, cei care sunteți singuri, parcă în sfârșit înțelegeți cum e dragostea, în sfârșit puteți să și găsiți pe cineva, dar dacă sunteți deschiși în legătură cu o persoană din altă cultură, în legătură cu o persoană dintr-o altă religie sau o persoană care se află la distanță. Cei care aveți o relație la distanță, vedeți că apar vești bune de la această persoană. Să vedem ultima carte, da? Uite, vă faceți aici niște planuri, niște strategii, dar nu pe un termen foarte lung. Văd multă comunicare, văd o bucurie foarte mare și e ceva ce ține de o noutate extrem de plăcută, o eliberare, un copil, un nou început, un nou proiect. Visul tău devine realitate, pur și simplu. Visul tău devine realitate. Uite, a ieșit și arcana majoră, soarele. Este ceva foarte important pentru sufletul tău care se petrece. Clar. Hai să vedem și zodiile implicate.
Și avem Leu, Vărsător, Taur, Scorpion, Gemeni, Berbec, Rac, Scorpion, Pești, Taur, Capricorn, Fecioară și cam atât, dar nu este neapărat nevoie să ai legătură cu aceste zodii. Eu îți mulțumesc pentru atenție, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă și butonul de like și să ne revedem cu bine la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru toată lumea. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Nu uitați să vă abonați, apăsați clopoțelul, apăsați butonul de like și să ne revedem cu bine și data viitoare.